Bună tuturor și bine ați venit sau revenit la mine pe channel. Numele meu este Lucia Maria Sandalovski și postez transformări de look aici pe YouTube. Astăzi o avem pe clienta mea care a pornit de la o culoare de roșu închis în ultima ședință pe care am și postat-o, transformarea de look de la roșu la un blond natural. Iar în a doua ședință, adică în această ședință, îl vom duce la platinat. Bineînțeles cu rădăcini, cu trecere frumoasă de poliaj dintre rădăcină și blond. Așa arată părul după 5 luni de când a fost decolorat de la roșu. De atunci n-a mai fost vopsit, nu a mai fost atins de nicio pudră decolorantă. Să-i dăm drumul, vă voi arăta cum se face asta, dar mai întâi abonați-vă și dați un like, m-ar ajuta foarte mult. Să începem procedura. Mai întâi voi folosi un mix de pudră decolorantă și oxidant 6. Aplic pe partea deschisă și cumva fac o trecere. Blenduiesc, să zic așa, pudra decolorantă înspre rădăcină. Încerc să evit rădăcina cât mai mult posibil. În cazul în care s-a întâmplat să sară o picătură pe rădăcină, asta nu este o problemă pentru că eu oricum vin cu un toner și pe rădăcină, dar și pe partea blondă, pentru că vreau să creez o trecere graduată, foarte curată și fără pete. Lăsăm pudra să acționeze 45 de minute, după care spălăm și uscăm la aer ușor călduț. Și cum spuneam mai devreme, aplicăm tonerul pe rădăcină, dar și pe lungime, creând acea tranziție dintre nuanțe. Și așa arată părul când este umed, proaspăt spălat și dat cu tratament. Acum trebuie să-l tundem. Orice procedură care ține de decolorat, să știți că părul trebuie tuns. Nu mult, dar suficient, pentru că dacă n-aș lua din acele vârfuri, părul s-ar toca în timp și n-ar mai suporta alte decolorări. Cum îmi place mie să spun, cel mai bun tratament și cel mai eficient este foarfeca. Un tuns corect, priviți ce sănătos pare părul, arată sănătos și pe umed, dar și pe uscat. Iar acum, rezultatul final.